Salut și bine v-am găsit la un episod. În acest episod facem Easter Week, episodul 3. Da, suntem în a treia zi din săptămâna patimilor și ne jucăm Survivor Craft. Trebuia să fie și cu Nico, dar el a avut o problemă. Vreau la acest episod să facem măcar 10 like-uri dacă putem. Iar noi acum vă las să vedeți episodul, pentru că da, am avut la început o problemă cu startul, așa că vizionare plăcută ca să mă... Facem un crafting table. Mamă, uita că e un fel de Minecraft mai de buget. Da, chiar foarte tare. Aolo, aolo, aolo. Nu există pickaxe de lemn. Avem stick-uri, spargem cu stick-uri noi. Numai suda. Wow. Fața e că eu am dat la apa să fie... Mamă! Hai că al foc și al meu... Hai bă! Doamne, eu... Mă ținea. Nu e fern, nu e fern. Nu fern, dar ne vom face ferm oricum. Adică până noaptea trebuie să avem ceva, că ne vom sparge în grâu, că bine, fern ăsta nu e bun, ăsta trebuie să ne dea de-astea albe, așa. Bă, aici o face bună de fermă, adică nu poți să zici că nu. Uite, nu e rău. Nu e rău deloc. Deloc nu e rău. Și casa ne-o facem acolo. Da, chiar aș putea. Sau aici. Nu, aici pe plajă, aici e cel mai bine. Acolo am fermă frumos. Ce e problemă? Nu am nimic. Hai să începem, nu va fi cea mai mare casă. Ce am început temelia casei, ca să știu și eu de la ce pornesc. Și dați dacă vă place apăsați un butonul de like, că poate o transform în serie. Da, trebuie să mă duc să iau. În apă nici nu se află foame, dar nu mănânc acum. Da, eu sper să... Hai, spargem și noi cu pani. Băi, fraților, s-a cam întunecat, mi-am făcut niște de-astea, stai să când ne dă aici, 20. Auzisem parcă și niște vaci, mi s-a părut, uite un ou, e bun ou ăsta. Mi s-a părut că am auzit și niște văcuții. Sau... Băi, eu am auzit clar niște vaci, dar... Poate mi s-a părut, adică chiar aș avea nevoie de niște văcuțe. A, uite-le, mă! Uite, mă, o vacă! Ia uite-o, mă, pe Joiana! Ia vreau cu Joiana. Iau tot și încă una și încă una. Unde mă, ce sunt? Da. N-am ușă, n-am... Stai așa că trebuie să facem noi aici frumos. Doamne, aici ai zis că e dita mai geam, dar nu pot să lași așa. De cum facem o ușă? Stai așa un pic. Stai așa, nu... De cum facem o ușă aia, construction? 6. Noi avem 3. Hai, dăm și noi așa. Și încercăm să supraviețuim noaptea cum putem. Revenim în ziua a 2 dacă reușim să supraviețuim. Approximately 10 hours later. S-a făcut și zi. Sper să nu fie ceva ok.
Nu prea și intra în apă, că mi-e un pic frică. Dar la ce animale sunt pe acolo, mi-e frică și de alea. Dar-și vrea vaca. Ăla bate vaca, bă! De ce? Ia că-i dă vaca în el! De ce sunt așa mulți? Și leul ăsta care mi-e frică de el. E ok dacă... Măcar mi-a dat carne. Asta e văcuța mea, mă. Aici vă las să vedeți cum am chinuit eu să scot vaca din apă după ce a fost bătută de câini. Nu vreți să știți cât m-am chinuit. Deci m-am chinuit. Opa, să ne facem un pic de fripturică. Trebuie să spargem un copăcel. Nu știu acum. Probabil or să mai fie videoclipuri în această serie. Dacă vă place. Luăm niște... Facem un sarc la vacă frumos. Deci nu e animal. Ia auto. Uite, fugi. Nu, tu n-ai voie să fugi. Aici, în zona aia te duci. Ce ai auzit? Că uite, eu nu dau în tine, nu-ți fac nimic. Aici va fi ușa. Așa. Parcă așa. Nu, stai așa un pic, că trebuie să mă uit, că pe jocul ăsta e un pic diferit. Actually, nu e greu, dar trebuie asta să faci așa. Așa sau mai faci așa. Asta acum trebuie să scot astea, că-s greșite un pic. Așa. Doar două, mă, Rilio, chiar trebuie să fac așa multe, bă. Ce n-ai, bă, ca să fac și eu măcar 6. Așa. Fugi și vaca aia. Să nu mai zic nimic. Și am făcut și de asta aici, auto. Trebuie să-mi fac un hoie și nu mai știu. Bă! Oh my god! Aici m-a chinuit iară să bag vaca, că îmi făcusea nervi. Deci a intrat pe geam unde trebuia să fac geam. Hai să plantăm mai yes. Trebuie să-i dau și așa. Da. Da, păi hai să plantăm. Nu iarbă, că n-am nevoie de iarbă, am nevoie de riș de ăsta. Riș. Că așa e ăsta. Din ăsta plantezi. Acum, e cam mult, e ca în ceață afară. Ursul ăla sigur îl bat, da. Ăla sigur îl bat, da. Am nevoie de mai multe. Am nevoie de pământ sau... Am nevoie, trebuie să fiu foarte rapid. Dacă mă duc la el, să duci la alte animale și nu îmi place. Este. Yes. Aici vă las să vedeți ce bătaie am avut eu cu ursul. Aparent până s-a făcut noaptea, apoi a fugit ursul de mine, dar era tigru și mi-a fost frică și m-am dus acasă. Nici ușă n-am, nici prefimul ăsta aia noapte, încercăm să supraviețuim. Approximately 10 hours later. Vreo 2 ori noaptea asta, dar... Dă-l naibii urs. Sper că e ăla de fuge.
Da, mă, ăla-i. Ăla-i, mă! Hai să vedem ce ne dă. Ursul, că e urs. Ne-a dat fur. Da, mă, ne-a dat piele. Ia uitați-vă aici ce dezvoltați suntem. Ok, zic că stau bine. Stau chiar bine, nu pot să... Nu stau rău. Nu pot să zic că stau rău. Hai să-i bag și la vaca asta ceva de mâncare. Da, ia mă iară, încă iară. Oh, nu! Hai, cam mai nouă, că de atâtea aveam nevoie, da. Wow. Oh, trebuie să fac o scară, uite. E aici, ce să mai duc? Uite, asta e crescut. Nici nu știu asta ce-mi dă măcar. Like. Ce-mi dă? Asta ce-mi dă asta? Nu erau crescute, înseamnă, dar... Nu dă nimic. Eu nici mai am zis asta să vreau să-și dea peste ris, deci... Oh my God. Ca să prăjesc carnea, am nevoie de lemn. Nevoie de lemn. Și lemn, iar trebuie să mă duc să iau lemn. Ei! Mai și tăia acasă, nu mai... Ori bine, ăla dacă vine ăla, dacă ăla vine, așa bătaie de acolo. Da, bă, e chiar bun rău locul ăsta care l-am găsit. Adică am făcut și o vacă. Am o vacă, am și o fermă, dar nu prea e cine știe. Trebuie să-mi fac ușă, like, really. Ăsta nici nu știu cum făceam așa. Nu mai parcă ca așa. Da, o ușă, da. Cât timp a pus carnea la foc, m-am decis să sparg și podeaua și să pun pământ, nu pământ, lemn. Pentru că acum, chiar dacă e vară, o să vină iarna în joc și... Da, nu o să fie cel mai bun lucru, deci mi-am luat carnea. Alea mai bune pe toate și... Oh my God, așa. Și acoperișul, da, lasă, ăla mai poate să mai dureze, like, pot să-l fac și din sticlă. Ușa, unde e ușa? Uite ușa. Eu zic că arată bine aici, e cu pământ, dar las, nu contează că e pământ. Ei, aici nu era, aici era un geam aici. Voi aici așa, hopa. Vreau să văd, adică fac, dar vreau să, dacă mai luăm un bucăț de lemn, nu cred. Nu cred, așa că facem și daie, o să fie un acoperiș doar să fie. Nu o să fie cel mai bun, dar o să fie. Like o să fie, dar nu o să fie cel mai bun, mai mult 3, 4 cu lemn. N-am copac pe aici, mă, n-am sapling. Nici nu știu dacă e în jocul ăsta sapling. Aici m-am dus să iau niște lemn, iar apoi m-am dus acasă. Cubie.
ca să întrecă lumină naturală în ea, da. Bă, cam așa e casa asta. Bă, e ok. Chiar e ok, am o vacă. Am reușit să fac. Am fur, deci pot să acum fac chiar și armură. Mai bună. De brown old pants ăștia nu cred că-s la fel ca fur. Ca să fac pantaloni de fur. Sau să fie mai bun. Da, dar nu pot să zic mult, like... Vreau să cum să mai facem un chest. Să-mi depozite și itemele. Cred că era item, chestul face la item, da? Da, acum să fac un furnal, dar cu lemne. Perfect. Am și mâncare. Așa. Stone. Asta așa. Și cam atât. Hai să dormim și noi prima dată în casa noastră. Cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați, apăsați butonul de like. Pentru că vom mai avea câteva episoade din Easter Week. Iar noi ne auzim data aviatoare. Pa!